Durerea în ceea ce privește organele genitale feminine este o temă destul de complexă. Dacă o pacientă știe că are dureri destul de intense în perioada premenstruală încă de la menarhă, adică de la apariția primei menstruații, nu înseamnă că trebuie să suporte durerea respectivă până la menopauză. Este obligatoriu consultul ginecologic anual și uneori medicul ginecolog poate descoperi o afecțiune care se numește endometrioză, care presupune existența țesutului endometrial, adică țesutul care de obicei căptușește uterul în afara uterului, în cavitatea abdominală. Existența acestui țesut în cavitatea abdominală poate duce la complicații care să necesite tratament multidisciplinar, adică să includă și chirurg și ginecolog, uneori poate și urologi în funcție de patologie, și sunt necesare intervenții chirurgicale de amploare. Deci nu este o patologie care trebuie ignorată. Este o patologie care se diagnostichează puțin și destul de dificil de diagnosticat, deci este necesară o relație bună cu ginecologul și ginecologul trebuie să știe să recunoască semnele acestei boli și să ceară ajutor pentru a putea colabora cu o echipă pregătită să ofere soluții pacientei.